Crește numărul persoanelor decedate din cauza intoxicației cu monoxid de carbon. De la începutul anului, 12 oameni și-au pierdut viața, iar alți 66 au avut de suferit. Pentru a preveni astfel de situații, pompierii de la Inspectoratul General pentru Situații de Urgență au mers astăzi în localitatea Cruzești, municipiul Chișinău, pentru a informa cetățenii despre ceea ce riscă atunci când aprind focul în sobe defecte. Potrivit salvatorilor, pentru siguranță este bine ca noaptea focul din sobă să fie stins, iar înainte de somn, încăperea să fie ieri. Acea placă metalică care șa de jos să fie permanent aici. În preajma sobei este interzis depozitarea cărora materiale combustibile adăugătoare, cum ar fi careva lemne, uscarea hainelor. Astăzi, pompierii au dat start campaniei de prevenire a incendiilor și a intoxicării cu monoxid de carbon. În perioada rece a anului, specialiștii își propun să ajungă în toate localitățile din țară pentru a le vorbi oamenilor despre importanța respectării regulilor antiincendiare, dar și cum să exploateze corect sobele, centralele termice sau reșăurile electrice. Chiar dacă sunteți siguri de ea, însă apar careva miros de fum, careva lucru anormal aceste sobe, trebuie neapărat de ventilat încăperea, de aerisit, dar este bucurător faptul, de aerisit și în cât mai urgent de înlăturat aceste neajunsuri. Cu copii, cu nepoți, dacă sunt copii minori și înaltă, nu trebuie de lăsat soba în supravegherea acestora. La rândul lor, oamenii spun că de fiecare dată, înainte de a începe să facă focul în sobă, o verifică minuțios pentru siguranța familiei. El scațără, slavă Domnul, că poate, și cureți hojac, cum se zice, și cureți absolut foarte bine. Și încercăm sobă, dacă arde bine, înseamnă că noi suntem pregătiți pentru toamnă, când începe sezonul de încălzire, primăvara. Noi avem grijă așa, se face și ordine în primul și în primul rând, începând de la sobă. Scureți fumurile, scureți soba, se vede dacă mai sunt crăpături, ceva se astupă. Iar această femeie spune că încălzește locuința doar cu gaz, de aceea pentru ea regulile sunt extrem de importante. Chiar ieri am avut probleme, cazanul s-a prindes, stânge într-o minută de câteva ori. Și am chemat tot o persoană care lucrează tot la Moldova Gaz și o regulat. Responsabilii de la IGSU spun că de-a lungul anilor s-au depistat cele mai grave încălcări care pot pune în pericol viața oamenilor. În mare parte vorbim de obturarea canalelor de ventilare, ceea ce este interzis, întrucât nu este aportul de oxigen, fisurea sobelor de încălzit, faptul că nu este o placă metalică instalată la gura sobei și atunci când cade jaratul se pot inflama lucrurile combustibile din jur. Mai mult ca atât, este folosit și focul în sobe pe parcursul nopții sau lăsat nesupravegheat. De la începutul anului, 66 de persoane s-au intoxicat cu monoxid de carbon, iar altele 12 și-au pierdut viața. Comparativ cu anul trecut, s-a înregistrat o descreștere ușoară a numărului de persoane intoxicate, însă a crescut numărul deceselor. Mai exact, în 2021 au fost înregistrate 68 de persoane intoxicate și 8 care și-au pierdut viața.